Salut, 1, 2, 1, 2. L-ar mai trimis la Family filmul cursul. Da. Da? Ce film curs? Poate mai sunt și alții și nebunești. Nu, vai, se urcă pe mașină, e de a sparg geamurile, vin la noi. Uite-l acolo. Vine spre noi! Eu i-am Uite ce frumos e! Doamne Dumnezeule mare! Oh my God! Tati! Ai, Andrei, mă uită pe noi, mă! Andrei, vine! Stai, nu stai adevărat! Ba, ursule! Vedeam că nu există urși! Vedeam că nu există urși! Noi putem de tremur! Adrenalină! Da. Cârnați, vrea cineva? Pe la acolo. Tati, o să mergem în pădurice aia? Nu, nu, o să mergem Lăduța aia de nu e acolo, pădure. încolo, așa, încolo. Cum e Vlăduța? E greu? Nu. E plăcut? Hei! Salut! Hei! Salut! Zici ceva? Cum îți place aici? Da? E ok? Mergem la mare. Mai fain la mare? Rahat. De unde? În Bulgaria. E bun? Da. De ce că e bun? Ce Uite ce plântuțe drăguțe. Vezi? pui? Sfinxul e o piatră. E o piatră uriașă. Giants! Stone giants! Și aia, din cauza vânturilor foarte puternice și a ploii care o bate, ea se mănâncă așa câte un pic. Și așa frumos a mâncat piatra aia, că cred că seamănă cu o față de om, cu o față de nene. De fapt e o piatră. E aia de acolo ca un așa? După, acolo, după. Acum e energie de Ce la faci, brioșul baby? ăsta și Suntem trebuie să pe consumi. bucegi. Brioșe, mai pe brioșe. Nu. Bine că am mâncat supa mea. Eu cu Irina am mâncat-o. Lasă că vă mai gătesc. Vrei să zici că ne mai cumperi? Am văzut și eu răzunele, da. Acolo o să fie una cu Trei, doi, unu și acum! 3, 2, 1 și acum! Ce mai... Vă mai las să faceți o pauză. Mulțumim, mulțumim. Vlad, E mulțumim. foarte drăguț. Ce faci? Hai. Unde ți-a plăcut mai mult? La munte sau la mare? La mare. De ce? De Era mai cald? Da, Și? și puteam să not. De așa aici poți să noți. Te pui pe jos și faci așa. Cum? Ce aici poți să noți? Te pui pe jos și faci așa. Ok. În slip. Hai să fac o panoramă. Hai, pune panorama. S-a făcut o panoramă, acum să fac și o panoramă. Ce-i Panamera? Panamera vrei să zici? Sau ce? Papucarul, papucărește, papuci, papucăresei. Cum? Papucarul, papucărește, papuci, papucăresei. Șmecher. Ce-i Sfinxul? O piatră. Care ce?
care când plouă sau când bate vântul, se topește așa. Auci! Trei de nu știu ce. Trei de nu știu ce. Ce fain. Sfinxul ăla s-a transformat într-o... Față de om? Bă, eu cred că l-a sculptat cineva. Ciobanii care erau pe aici, ce-au zis? Hai să facem și noi, să vină o luăm pe aici. Și s-au apucat să sculpteze în piatră. Sau poate că chiar așa au fost, s-au făcut el singur într-o față de om. Cine știe? Tu ce zici? Că s-a făcut singur. Zici că s-a făcut singur? Posibil. Cum se văd striațiile astea așa? Și asta din cauza vântului, că o sta mult în vânt și în ploaie. Vezi? Deci sunt niște vânturi de urlă. Așa. Foarte puternice vânturile. Așa e și bolovanul ăla mare care a fost sculptat în față de om. O să vezi. Sunt vânturi foarte mari aici. Ai obosit? Da. Nu? Hai să continuăm. Stă până număr la 20, da? Da. Hai, numără. Ia spune, unde ești tu aici? La Babele și Sfinx. Îți place? Da. Bravo. Mama mea. Doar mâna asta și să nu... Tu ce ai găsit aici, mă? Îți place asta? Caldă. E caldă? Mă, că filmez. Filmul la putere acum, dragă. Știai. Mai durează. Până la Sfinx. Ajungem imediat. Sufletul nostru se duce la cer, se duce la Dumnezeu și Dumnezeu ne face un trup nou. Când? Când morim. Ah. Faci cruce. 21, 22, 23, 24 și 25, 36, 37, 38, 39, niște scări astea. E chiar ca în poze. E chiar ca în poze. Ia să facem o tură, să vedem. Se vede și dincolo la fel? Da, acolo ce îi? Tati, acolo ce îi? Releu. Aici nu mai e, gata. Se vede doar de acolo. Jocul de perspectivă ne face feste. Cum zici?
Păi am zis că doar din partea aia se vede. Din partea aia. Am venit până aici ca să văd cum arată, așa, încoace. A fost un hike destul de ușurel, doar că venim direct de la mare, nu avem decât pantaloni scurți, papuci de la cumnata mea, mersi cumnata, și la film e cam frig. Ia uite apusul, mama mia ce culori! Ce culori, Dumnezeule! Apusul de la Sfinx, Munții Bucegi. Ora de poze. Bravo. Dar cum controlezi? Are telecomandă. Vezi că te răstoarnă. Umbla. Hai, bagă aici. Ai! Dar de ce îi dai ghiozdanul așa greu? Lasă-mă! Băi, prietene, nu e prea Dar bine. ce vrei să faci cu el? Nu e prea La bine. Irina? E foarte frig. Trebuie să-l îmbrăcăm. Hai mă, te-ai fă niște poze. Vlogărie, meserie grea. Da, mă, te normal. Ce George? Sigur. Terminăm cu Sfinxul. Sunt oameni acolo, Cumnatul meu, Mr. George, tot timpul dă like-uri la videouri și la short-uri. Ăsta e născut în zona Brașovului, montaniard, cu pasiune, pasionat montaniard. Dar tu filmezi? E da. Dar ce ai crezut că fac? E cum nățica Irina, Hello! Ce faci? transformată în montaniardă pasionată după Irina, stai un pic. Ce întâlnirea cu George. Nu băiat. vreau să văd ce ăsta. Mulțumesc, Andrei. Ia uite ce a pus frumos. Minunat. Jos în vale izvorăște râul Ialomița. Da? Da. Din peștera Ialomiței. Vezi? Unde este și o mănăstire. Și poți să ajungi la vilele alea cu mașina. A pus pe Bucegi. Asta e locul de selfie-uri. Da. Bravo, bravo. Da, sigur, cu mare plăcere, haideți. Uite, ca pe scanner, n-aveți Exact. material model. Părăsim Sfinxul. Ia uite ce priveliște. Da, vulpea. Sper că v-a plăcut. Să ne revedem la videoul următor. O soțioară fericită cu 1000 de selfie-uri făcute. Cristina, Petuța Munților. Happy wife, happy life. Bă, da, ai văzut ce culori acolo? Ia uite.
nu te poți decide unde e mai frumos sau mare, munte. Este tot frumos. Aici, uite. Telecabina din Bucegi. Pe pauză. Cred că se dau drumul doar în weekend. Că nu-i destul trafic în timpul săptămânii. Crezi tu? Până la cât? Până la 5? Am strâns oilor în Bucegi. Stai un pic. Noi suntem pe munte. Noi coborăm muntele. Tati, am coborât. Acum coborâm. Ăsta e muntele care trebuie să-l coborâm. Ăsta e tot muntele încolo, trebuie să mergem. Trebuie La să-l mașină și după aia cu piciorul și după aia la mașină cu luăm cu mașina. Unde am văzut ursul. Poți? Acum. Stai. Mioarele, Ai măgat. oițele. Nu, ne punem în fața lor, Irina. Foarte mult. Au câini. Au câini. Și câini. Aia neagră, ai văzut neagră? Da, aia e oaia neagră a turmei. Hai, du-te la casă ta, câinele.